Vă salut! În acest episod vom discuta despre amenajarea unui acvariu micuț și elegant. Aș îndrăzni să-l numesc Iwagumi, însă asta este tema altui video. Este un acvariu amenajat pe buget, cu costuri minime. Este un video destinat începătorilor și este un pic mai lung. Deci stați cu mine! Acvariul este unul de 25 de litri, cu dimensiunea de 40 x 25 x 25, o dimensiune destul de standard, de sticlă ultra clară, așezat pe o bucată de mobilier destinat acestui acvariu. Pe spatele acvariului am lipit o folie, puteți vedea procedeul în video linkuit aici, sau în descriere. Sub acvariu am folosit o folie ca să scap de micile denivelări, video în descriere și aici. Planul de amenajare cu pietre, cu plante l-am gândit și l-am desenat în prealabil pe o foaie. Pentru că vrem să-l plantăm în totalitate și vom folosi un gazon frumos, o să folosim un sol activ bogat în nutrienți Ada Amazonia. Eu consider acest sol ca fiind unul dintre produsele de top pentru acvaristica plantată. Nu o să intru în detalii ce înseamnă un sol activ bogat în nutrienți, dar pe scurt este un mediu ideal destinat pentru acvariile plantate. În trecut, prețul destul de mare m-a oprit să cumpăr acest sol și am experimentat cu diverse substraturi, dar odată ce l-am încercat, nu mai pot da înapoi, pur și simplu crește plantele foarte frumos, chiar dacă mai fac unele greșeli cu fertilizarea în coloana apei. De asemenea, este un mediu propice pentru bacteriile denitrificatoare. Pentru că acest sol este destul de scump, am să folosesc un material mai ieftin pentru umplere. Astfel, la un acvariu micuț ca și acesta, un sac de 9 litri, o să-mi ajungă cam 2-3 reamenajări. Ca și material de umplere am să folosesc piatră ponce, care este asemănător cu mediile de filtrare Sika Matrix sau substratul Ada Power Sand, însă mult mai ieftin și nu la fel de eficient. De asemenea, se pot folosi și alte materiale de umplere, cum ar fi lava vulcanică spartă sau pietrișul, însă este mult mai ineficient pe post de filtrare, pentru că aceste materiale nu au rol doar de umplere, ci și de filtrare. Apa trece lent prin substrat și exact ca în filtru este filtrată. O apă bine filtrată va rezulta mai puține probleme pe viitor, cum ar fi algele sau peștii bolnavi. Piatra ponce am scos-o dintr-un filtru mai vechi și este maronie, fapt ce sugerează că 1. S-a colorat un pic de la fertilizarea cu fier și 2. Că este plină cu bacterii nitrificatoare și denitrificatoare și o să ajute la o ciclare mai rapidă a acvariului. Un material de umplere nou va face treaba la fel după circa 2 săptămâni de la start, însă se pot folosi diverse produse pentru startarea acvariului mai repede. Am să încerc să pun material de umplere încât să ridic nivelul substratului, astfel încât împreună cu solul activ deasupra și pietrele care am să le pun ca și decor, să rezulte o înălțime estetică raportată la dimensiunea acvariului. Trag bucățile de pietre de lângă sticla acvariului pur și simplu ca să nu se vadă în exterior când o să fie turnat solul activ deasupra. În spatele acvariului nu contează pentru că oricum nu se vede, deci am să curăț doar fața și laturile. Am să încep să torn solul activ prima dată în fața materialului de umplere pentru a-l bloca să se scurgă. Știu că în partea din față vreau să am un gazon, astfel o să am nevoie de spațiu pentru rădăcini. O regulă generală este un minim de înălțime de circa 3 degete de substrat. În zonele unde știu că o să mai fie plante, am să ridic nivelul solului încă 3 degete cu sol activ. Pe părțile unde o să am pietre, o să acopăr doar materialul de umplere și la nevoie o să mai folosesc ca să înalți pietrele până o să-mi rezulte aspectul dorit. Atât solul activ cât și materialul de umplere l-am turnat astfel încât în spate să fie mai înalt, creând impresia de adâncime. Am să folosesc niște pietre vulcanice maronii, lavă vulcanică, unele dintre cele mai ieftine pietre inerte găsite în comerț. Aceste pietre nu o să afecteze chimia apei și se pot culege și din natură, însă sunt foarte puține zone cu lavă vulcanică la noi în țară și s-ar putea ca zonele să fie zone protejate. Pietrele le-am ales în prealabil,
Le-am încercat și le-am potrivit într-o cutie de carton tăiată în jumătate pe diagonală. Este o metodă bună de compunere în afara acvariului, fără șanse să zgâriu sticla acvariului și o recomand tot timpul. Nu vă grăbiți! Cereți o bucată de carton chiar și în magazin, trasați niște linii și încercați să compuneți potrivit pietrele acolo. Dacă totul pare ok, am să mai adaug un ingredient care nu este necesar, dar pe care tocmai am să-l testez și o să apară de curând pe piață, apoi am să ridic solul la nivelul dorit. Nu există niciun ghid în privința esteticului, o temă destul de abstractă și complicată, cât și cum să ridici solul sau în ce formă să amenajezi un acvariu, ce plante să folosești sau câte. Însă într-un episod următor o să încercăm să discutăm și despre asta. Nu uitați să vă abonați la canal dacă nu ați făcut-o, să prindeți toate episoadele noi. Am să adaug pietrele care vor alcătui scheletul amenajării și de la depărtare am să mă uit și am să caut poziții mai bune pentru ele. Am să le mișc, schimb, rotez, să mă uit la ele de zeci de ori până să ajung la un punct în care să fiu mulțumit. În acel moment o să las totul deoparte și am să aștept ziua de mâine. Cu ochi proaspeți mai privesc odată amenajarea și îi mai găsesc îmbunătățiri. Iau în considerare și faptul că plantele alese în prealabil vor crește și vor eclipsa o parte din pietre. Sunt multe date despre plante pe internet, despre lumina preferată, despre înălțimea maximă, despre dificultate, însă doar cu puțină experiență, testând diferite plante în prealabil, mi-am dat seama exact cum și cât vor crește plantele alese pentru acest scape. Astfel, totul la locul lor, încep prin a uda solul și a delimita zonele cu diferite plante cu niște bețișoare. Mie mi se pare că în solul umed se poate planta mai ușor, plantele rămân mai bine în sol, altora li se pare invers, nu e o regulă. Trebuie doar plantate bine plantele și pentru asta folosesc o pensetă cu vârf lung și subțire. Pentru că folosesc niște plante in vitro, am să le curăț de gel, am să le tai pe bucățele mici și am să încep să plantez. Încep cu plantele cele mai micuțe, din față, Hemianthus calitricoides cuba. O cutiuță îmi ajunge pe toată suprafața din față, plantat destul de des. Această plantă preferă lumina din abundență și va forma un gazon compact, ascunzând solul în totalitate. Între pietre și în zonele mai umbrite am să folosesc Eleocharis acicularis mini sau parvula, care o va duce destul de bine acolo și nici nu va crește foarte înalt. Nu uitați să mai udați plantele cu un pulverizator la câte 10 minute să nu se usuce în timpul plantării. Pentru zonele din spate voi folosi două tipuri de plante care vor crește până la suprafața apei. Eleocharis acicularis și Sagittaria subulata varpusila. Apoi voi rupe bucățele mici din ele și am să plantez zona. Pentru că Sagittaria este o plantă cu fire mai groase decât acicularis, am să-l plantez mai spre mijloc, umplând spațiul dintre pietre, creând o impresie mai plină, iar acicularis către laturi pentru a crea o impresie mai ușoară. Alegerea plantelor potrivite, atât estetic cât și tehnic, necesită puțină experiență și colegii de pe grupuri și forumuri vă ajută cu plăcere. Nu uitați nici de magazinele de încredere.
O metodă ușoară și de succes pentru a porni un acvariu cu gazon este metoda numită Dry Start sau startul uscat, însă nici pe departe nu este uscat acest start. Metoda constă în udarea din abundență a solului și a plantelor, deci nu umplerea în totalitate a acvariului cu apă, ci doar udare, apoi înfolierea acvariului pentru a păstra umiditatea ridicată. Astfel, plantele nu se vor usca, își vor crește rădăcinile în substrat și vor începe să crească fără alge. De asemenea, în sol se vor forma bacterii care vor ajuta mai târziu la filtrare. Deși este o temă pentru un nou episod, în 3 etape Dry Start-ul se descrie udare din abundență, înfoliere, pulverizare zilnică timp de 2 săptămâni, apoi umplerea acvariului cu apă. Cu această metodă, plantele vor avea timp să își formeze rădăcini și nu se vor desprinde din substrat în momentul umplerii cu apă a acvariului. Pentru că acest sol poate tulbura apa foarte ușor, la umplere voi folosi un furtun de aer și dintr-o sticlă mare voi lăsa să se scurgă apa foarte încet. La următoarele schimburi de apă acest procedeu nu este necesar, însă trebuie avut mare grijă când se toarnă apa să nu se deranjeze substratul. Ca și filtrare, voi folosi un filtru extern Eheim Classic 250, un filtru foarte bun și ieftin, puțin cam suprafiltrare pentru acest acvariu conform specificațiilor, dar filtrarea niciodată nu e prea multă în opinia mea. Filtrul ar mai necesita niște îmbunătățiri la procesul de mentenanță, dar vom rezolva problema într-un alt mod, într-un alt episod. Deși nu este necesar și s-ar putea folosi filtre interne sau externe gen cascadă, eu personal pun mare accent pe estetica acvariului și filtrele interne mi se par butucănoase și urâte, stricând imaginea oricărui scape frumos. Un filtru extern are volum de filtrare mult mai mare și eficient. În filtru voi folosi mediul filtrant SeaChem Matrix și bureții cu care a venit filtrul. Chiar dacă nu este cea mai ieftină variantă pentru mediul filtrant și există zeci de alte produse, aici nu trebuie să ne zgârcim pentru că investim în aceste medii pe viață și ne jucăm cu calitatea apei din acvariu. O apă care nu este filtrată corespunzător o să fie tulbure sau o să rezulte în alge și pești morți. Mediile filtrante bune nu se descompun, nu se strică și au o valabilitate nelimitată, deci banii sunt dați o singură dată. Cu filtru vin niște furtune și țevi verzi. Eheim, really? Trăim în 2019 și inleturi și outleturi verzi. Am să folosesc astea în prima fază, dar mult probabil am să le înlocuiesc cu unele transparente. Pentru că sunt foarte lungi, am să tai din ele încât să încapă nanoacvariul acesta. Pentru ca plantele să crească frumos, sistemul CO2 este un lucru esențial. Am să folosesc o butelie de 3 kg cu reductor și electrovalvă și un difuzor ceramic micuț, toate legate pe furtunuri transparente. Probabil o să mă țină jumătate de an până la prima reîncărcare. Nu cred că există în momentul de față o alternativă lichidă care să înlocuiască acest sistem. Pentru lumină folosesc o lampă LED Do-It-Yourself care este testată pentru prima dată de mine și va mai primi niște update-uri în viitor. Speranțele sunt mari. Ca să vezi cum am construit lampa și ce update-uri am mai primit, nu uita să te abonezi la canal. Subscribe! Programul de iluminat este de 10 ore continuu, setat pe un temporizator digital Well de la Dedeman. Și la fertilizarea în coloana apei pășesc pe teritoriu nou și încerc produsele românești Herb Aquatic, gama completă, în măsuri medii descrise de producător. Într-o săptămână de la umplerea acvariului, plantele necesită deja prima tundere. Tunderea plantelor este importantă pentru că după fiecare tundere plantele o să acapareze mai mult teritoriu și vor deveni mai compacte. Am observat că Herb Aquatic NC Plus ajută foarte mult la recuperarea plantelor după tundere. Sunt ca niște steroizi pentru plante
Așa că eu am să-l folosesc doar ocazional după tundere. Știu că prea mulți steroizi creează impotență. Mi-a zis un prieten. Pentru că acvariul este așa de micuț, foarfeca pentru gazon nici nu încape, așa că o să încerc să tund cu o foarfecă specială mai micuță, după care voi face un schimb de apă parțial. Chiar și foarfeca aceasta este mare pentru zonele strâmte, așa că trebuie să mă gândesc la un alt instrument. Și la nici 3 săptămâni de la începerea proiectului am un acvariu aproape maturizat. Sper că acest episod v-a fost de ajutor. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o și să lăsați comentariile și obiecțiile voastre jos în comentarii. Până data viitoare, țineți-vă mânecile ude!